Bună ziua și bine v-am găsit, doamnelor și domnilor. Da, nu facem foarte multe introduceri, adică știm foarte bine. Vasile Gafiuc. De data asta. Da, am greșit numele la radio, dar de data asta m-am corectat. Bine ai venit în studioul nostru de podcast. Mult. Tu ai mai fost pe aici, din ce mi aduc aminte, așa-i? Ai fost, dar ai fost acum mulți ani, foarte mulți, de mult, tare de mult, atunci când nu aveați 20 de ani de Institutul Bucovina. Ai venit astăzi să ne povestești puțin despre un proiect la care lucrezi de 20 de ani și iată că a ajuns acolo unde probabil că ți-ai dorit, nu? Da, chiar ieri împământenisem așa un slogan: cu drag și grijă pentru comunitate. Frumos. Deci înainte să vin eu aici în comunitate să fac eu pe produse locale pentru localnici, ai fost tu care ai inițiat niște proiecte și care ai rostit cuvântul comunitate înaintea mea și îți mulțumesc pentru că multă lume nu înțelege că nu poți să faci nimic singur și că oamenii dinaintea ta au construit, tu construiești la rândul tău și oamenii care vin după tine pe baze pe care le-ai consolidat reușesc să ducă lucrurile mai departe. Este Suceava astăzi un oraș în care drumurile astea se consolidează? Da, eu zic că Suceava este un oraș care are mult potențial. Ne spun și statisticile. Doamne ajută! Știm bine că natalitatea e în top, la ultimul recensământ. Foarte mulți tineri, foarte mult potențial. Eu asta văd, dacă avem mulți tineri, avem potențial, avem viitor. Trebuie să investim în ei. Practic, Institutul Bucovina, cu 20 de ani, când am început misiunea aceasta pentru comunitate, ne-am gândit să promovăm un concept care era mai vestic atunci la acea vreme, educația permanentă, și să valorificăm resursele umane din comunitate. Tocmai de aceea, când spunem construim caractere, abilități, competențe. Niciodată nu prea am făcut noi proiecte de infrastructură. Da. Ca dovadă că de multe ori nu sunt proiecte atractive. Poate pentru comunitatea rurală, sau mai bine zis pentru primari, nu sunt proiecte atractive pentru că nu rămâne ceva în urmă, vizibil imediat într-un mandat. Dar este o investiție de durată. Investiția asta de durată n-am făcut-o singuri, cum ai spus și tu, am făcut-o cu comunitatea și de aceea următoarea săptămână vrem să sărbătorim membrii comunității cu care am pus pe roate și am demonstrat acest proiect pentru comunitate. Că funcționează, că are sens, că dezvoltă, că are valoare, că... Da, suntem validați. Da, și eu simt acest lucru, că după o perioadă în care ai pornit pe drumul corect, care e și greu la început și care... normal, ca orice și ție proiect. ți-a fost foarte greu la început, oare va fi ok ceea ce fac? Adică ne punem întrebările astea. Ai fost, nu? Da, au fost oameni care în jurul tău au spus: Vas, du-te și fă tu altă treabă și lasă prostiile astea. Ai avut? Că și eu am avut. Adică... Da, cred că chiar familia mea, când m-am întors de la Arad, și la mine. Prima dată asta deci a spus: Doamne, dar ce cu asta? Ce cu asta aici în zonă? Vrei să mor de foame? Așa mi-a zis mama. Da, și am zis: hai să vedem. Uite, la Arad merge. Aradul e la 800 de kilometri. Da, mamă, dar ăia acolo au o altă mentalitate. Corect. Și o altă educație. Dar nu sunt ideali. Nu. Ai trăit și tu în Arad. Arad. Au învățat de la 800 de metri mai, de 800 de kilometri mai încolo. Am trăit și eu în Timișoara, dragi timișoreni, vă iubesc. Nu sunt perfecți. Adică nu e o comunitate perfectă. Nici Timișoara, nici Aradul, nici Clujul, nici Bucureștiul, nici Iașu. Comunitatea se naște acolo unde este și oamenii o creează. Acolo unde se simt bine, cred că. E vorba și de oportunități. Și cum ai zis și tu, Suceava în 20 de ani chiar s-au deschis multe oportunități. Vedem tineri cu inițiative care pun în practică, vedem antreprenori, vedem producători locali, pentru că asta ne place cel mai mult. Eu zic că avem viitor aici. Și un viitor pe care îl creăm împreună, pentru că, iată, și producătorii și resursa umană de care povesteai are nevoie de oameni ca tine să le faciliteze anumite programe, proiecte pe care voi le creați acolo la institut, cu niște know-how venit și din afară și din experiența voastră și adică altfel când ești sprijinit, și știu că ai sprijinit multă lume și chiar mi-ai recomandat oameni în spatele cărora ai stat și i-ai direcționat și au devenit oameni de succes și au creat în jurul lor, nu? Valoare, joburi, produse, servicii bune,
ce poate fi mai frumos decât atât? Adică despre asta este vorba. Apropo că zis de copii și tineri, știi cum măsor eu lucrul ăsta? Când mă duc cu mașina pe stradă, mai ales vara, la mine pe stradă, mă uit cât copii sunt. Câți copii, că mai bat mingea. Și eu mă bucur că eu văd că sunt copii care bat mingea pe stradă, că e o stradă închisă, din fericire, la mine acolo și nu e atât de grav. Dar acolo văd că, într-adevăr, strada aia are încă 20 de ani viitor. Exact. Pentru că acolo unde vezi că nu se mai întâmplă nimic, acolo unde tinerii pleacă, acolo unde rămân doar case părăsite, acolo s-a terminat. Foarte greu mai pui rădăcini, foarte greu mai crește. Și de asta eu cred că noi în ultimii ani am început să înțelegem lucrul ăsta. De aceea și noi, știi că exact acest lucru, ne concentrăm foarte mult pe rural. Pentru că ceea ce observi tu pe strada ta, în oraș, eu observ în rural, pentru că mă duc foarte des în comunitățile din rural și văd acolo încă copii care bat mingea pe prundul din fața școlii. Și e frumos, nu știu, mie îmi place. Foarte frumos, adică vezi acolo energie, viață și viitor, cum ai spus și tu. Da, acum chiar trebuie să le facem numai de astea sintetice, lasă, bateți mingea acolo, că are și frumusețea ei dinamica asta. Nu poți numai să fie totul sală de sport și cred că nici nu le plac celălalt. Adică eu mi-aduc aminte când eram eu copil, lasă-mă, hai să descoperim lumea, hai să fie altfel, nu? Despre asta e vorba. Eu am 2 băieți și ne ducem foarte des în rural, acolo unde am eu rădăcinile, a Gemenea Stulpicană, nu e un secret. Și cea mai mare bucurie pe care au ei, își invită colegii ca să se joace în pârâu, să stea cu picioarele în pârâu. Adică pare banal așa la prima, dar e atât de interesant acolo și e un lucru care, din fericire, încă l-avem și ar trebui să cultivăm și să educăm și oamenii că frumusețea acolo e unde te simți bine și așa acolo poți să investești, acolo poți să dezvolți, dar au nevoie de aceste servicii suport. Practic aici noi ne-am validat în cei 20 de ani, suntem furnizori de servicii sociale pentru ocupare, credem foarte mult în incluziunea persoanelor vulnerabile doar dacă includem pe piața muncii și au un venit, au un rost, fac o activitate care le aduce venituri, dar și care le place. Și atunci aici nu ne-am schimbat misiunea. Dacă ne întreabă cineva ce ați făcut de 20 de ani, v-ați schimbat, v-ați adaptat la situații, da, trebuie să ne adaptăm, dar misiunea tot acolo a rămas. Acum 20 de ani Suceava era diferită. Ai trecut printr-o perioadă. Nu era nici Facebook, erau atât de diferite lucrurile acum 20 de ani. Prin ce ai trecut bine? Adică ce ți-a adus motorul de a merge mai departe și care a fost cel mai greu moment al acestui institut? Da, pe o parte, cred că bine a fost deschiderea spre vest, spre Uniunea Europeană, pentru că noi ne încărcăm bateriile de fiecare dată când mergem într-un schimb de experiență. Programele acestea de educare a adulților sunt împământenite de Comunitatea Europeană de mulți ani. Eram înainte de integrare, exact, deci în fondurile de preaderare. Preaderare, da. Și, practic, conectarea cu bunele practici din vest. Și poate că le-am adoptat și am făcut noi mai bine, pentru că am văzut că se potrivesc. La cultura noastră, exact. Da. Cred că ăsta a fost pulsul care ne-a menținut constant fresh cu ceva nou. Pentru că în ONG-uri, ca în orice business, în primul rând suntem și întreprindere de economie socială, gândirea noastră este ca o afacere, pentru că avem angajați, avem costuri, avem cheltuieli. Nu gândim doar strict social de caritate. Da. Pentru că nu poți să faci caritate cu buzunarele goale. Oricât de sufletist și evlavios ești. Dă din prea plinul tău, nu din sărăcia ta. Exact. Eu le spun la oameni, ok, cât ai? 3 lei, ține. Da? Fă 100, 105, dă-i 5 aia și restul trăiește. Exact. Că nu poți din sărăcie să și mai dai. De aceea programele cu misiune socială au rămas la noi punctul forte. Și investiția în educație. Am avut așa să spunem, un moment, 2014, aș putea să-l pun, poate 11 ani în urmă, când am descoperit că nu putem să mergem doar cu educația adulților și investiția în adulți, pentru că am găsit comunități unde copiii trăiau în sărăcie.
N-am putut să pasăm, să spunem, ok, misiunea noastră e cu adulții, nu avem servicii, nu avem specialiști, chemăm alta organizație. Am rămas acolo, cel puțin în 2-3 comunități unde chiar am adus niște schimbări și am început să investim și în programele pentru copii. Astăzi putem să ne bucurăm că avem 10 after school-uri în program, 9 la Botoșani, un after school la Suceava, și asta nu pentru că Botoșanul e mai nevoiaș decât Suceava, ci acolo am putut să accesăm fondurile. Fondurile sunt cu prioritate pe anumite regiuni. Cea mai grea parte a fost validarea în fața autorităților. N-am fost înțeleși de la început că misiunea noastră este să colaborăm. Colaborare, incluziune, ne completăm. Pace. Ce ai incluziune? Domnul Vasil, zi-ne pe bune, ce facem, nu? Ai pățit și de astea? Da, primii 3 ani, cred că întrebarea era mai des când mă duceam, bun, și cine e în spatele tău? A cui ești? Cine-ți dă bani? Și spuneam a cui. Vasile Gafiu din satul Gemenea, tata a fost pădurarii, pensionar, mama casnică. Hai, domnul Vasie. Bun, da. Care e șmecheria? Nu e nicio șmecherie, din contra, e ceva bun, benefic. Într-adevăr, iată, după ce trece timpul și vezi că ești validat și ești apreciat, parcă ești mai relaxat, nu? Adică... Da, avem mai mult având să accesăm programe unde parteneriatul public-privat este obligatoriu. În prezent desfășurăm vreo 6 proiecte foarte mari, de peste 2 milioane de euro fiecare, cu instituții cheie, Consiliul Județean, AJOFM, Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului. Ne-a fost greu ca să demonstrăm că, chiar dacă noi scriem proiectele, deci să ne înțelegem clar, toate proiectele Institutului Bucovina de 20 de ani, sunt peste 280 de proiecte, noi le-am scris. Noi nu am apelat la specialiști, nu am... Ați creat specialiști în interiorul, exact. Am colegi foarte buni care efectiv se dedică nu doar la scris, ci și la implementare, pentru că proiectul e ceva viu. Nu poți să-l scrii și pasează la cineva, mai ales când vorbești de resursa umană. Aici unde trebuie să simți, să fii acolo în proiect, să-l implementezi, să vezi unde e greșit, cum îmbunătățești. E foarte important să te profesionalizezi. De aceea, pentru noi a fost important să ne acredităm. Și pentru noi asta a însemnat să ne adoptăm niște standarde. Suntem furnizor licențiat de servicii sociale pentru ocupare, care presupune o acreditare de la Ministerul Muncii direct și presupune atât capacitarea resurselor umane, cât și capacitatea materială, infrastructura unde desfășori activitățile, dar mai ales competențele pe care le ai în furnizarea serviciilor. Suntem furnizori de formare profesională, adică facem cursuri de calificare. Păi am făcut eu curs de training la tine noi, și formator, nu, am fost prima dată cursant. Formare de formator. Formare de formator, le-am făcut, m-am acreditat și pe urmă am predat în cadrul cursurilor voastre. Și a fost foarte interesant. Nu facem doar să livrăm, ci vrem să pilotăm cu oamenii care sunt formatori. Da. A fost foarte M-am bucurat, a fost o experiență și este o experiență în continuare foarte interesantă. Și să dea Dumnezeu să fie de folos, pentru că tu ai partea asta de formator la tine, adică da, mă descurc, nu mă pot plânge, așa e. Apoi ne-am autorizat din 2015, suntem întreprindere de economie socială, ca să dovedim că de fapt beneficiile sau, să spunem, partea economică din cadrul asociației noastre se duc au 90% acoperire socială. Noi nu înregistrăm profit, suntem non-profit. Asta nu înseamnă că colegii mei nu primesc salarii. E normal să primească salarii, e normal să ne plătim furnizorii. Câți colegi sunt și... 18 full-time și până la 47 part-time. Imediat ne facem contractul colectiv de muncă, pentru că la 50 trebuie să avem contract colectiv de muncă și poate și un sindicat. Wow! Iată, cum simți așa după... Cu cât ai început? Cu 3. 3 oameni? Da. Mai sunt din cei 3 oameni? Da. Deci sunteți toți 3 în continuare? Suntem toți 3. O singură colegă care e membru fondator este în Anglia. Nu mai activează în cadrul asociației, dar tot în domeniul social, pentru că am rămas așa contaminați, să zicem, ADN de Institutul Bucovina. De aceea, uite, pot să fac și invitația pentru marți. Pentru că marți ne întâlnim cu comunitatea Institutului Bucovina, cei care au ADN pentru Institutul Bucovina și comunitate, cum îi spunem noi, cu drag și grijă pentru comunitate. Super. Și mass media, pentru că un rol important în activitatea noastră a avut presa regională
ne-au promovat necondiționat, e important să spunem și acest lucru, și lucrurile au mers așa mână în mână. Adică cumva autoritățile ne-au validat, că au văzut că suntem perseverenți, serioși, ne-am autorizat, avem standarde și au câștigat încredere. Chiar dacă la autorități, la o dată la 4 ani se schimbă conducerea, noi am lucrat cu oamenii în executiv. Și pentru noi oamenii aceia au rămas aproape indiferent de cine a fost președinte, prefect sau alte funcții. Spunând asta, mi-am făcut așa un exercițiu de memorie. Cum ar fi dacă cei neserioși ar fi validați? Deci, iată, ar fi o risipă de resurse. Deci e bine că prin munca noastră ne validăm prin efort, prin sacrificii, prin ce avem și rămâi ca furnizor de ceea ce ești într-o piață în care livrezi cu adevărat. Da. Pentru că sunt și ceilalți care nu reușesc sau încă n-au cunoștințele sau n-au dorința sau caracterul sau ce mai e. Nu e bine ca cei neplăcuți să reușească să fie validați. Deci efortul tău a meritat, dar a meritat din spatele energiei, timpului pe care le-ai investit în toată treaba asta. Și eu asta încerc să le spun tuturor. Nu merge pe drumul scurt. Că îți aduce repede, probabil, anumite satisfacții materiale sau foarte scurtă. Dar dacă nu confirmi, dacă nu arăți că într-adevăr ceea ce faci este real și valid, nu te vei bucura de absolut nimic. Și mă bucur că tinerii, uite, eu văd lucrurile destul de pozitiv și foarte optimist. Eu văd că tinerii nu mai au caracterul ăla de anii 90 pe care l-am întâlnit, probabil și tu, șmecheria, Văd că o mare parte dintre ei se dedică unui proiect, se străduiesc să fie serioși în ceea ce fac. Să spună amprenta. Da. Apropo de tineri, făcând zilele acestea bilanțul, ce am făcut noi în cei 20 de ani, pe lângă 40 de milioane de euro aduse în comunitate. Ai tras linie. Am oferit primul loc de muncă la 104 persoane la Institutul Bucovina. 104 persoane au fost angajate primul job la Institutul Bucovina. Din cei 104 avem vreo 8 care sunt la Comisia Europeană. Nu vreau să mă compar cu tine, pentru că, sincer, ghilimele. Băi, e foarte frumos ceea ce spui. Da, adică îmi dau seama, fiecare cât facem. Noi. Bă, ați făcut mult, 104 persoane care să aibă primul loc de muncă. I-ați format și i-ați trimis mai departe. Mi se pare incredibil. Da. Foarte frumos. Și n-a fost în misiunea noastră poate la început, pentru că e adevărat în domeniul acesta al administrării fondurilor europene sau fondurilor nerambursabile, că nu de fiecare dată am avut doar fonduri europene. Este o muncă specifică care încă nu se învață la școală, nici măcar la universitate. E luat de la zero. Specifică. Dar au fost tineri determinați. Poate un mare avantaj la noi este că se lasă acest spațiu de job creation, să-ți creezi propriul loc de muncă. E un concept care nu l-am inventat noi, l-am văzut la instituțiile europene cu care noi lucrăm. Vino cu ce ne-a știi fost tu. ușor și în pandemie, când ne-a întrebat lumea, și cum a fost în pandemie? Păi am fost flexibil, pentru că noi tot timpul lăsam omului să vină cu modul lui, cu viziunea lui. Am indicatori, am termeni, dar nu mă interesează de unde livrezi. Nu stau în spatele tău. Nu stau în spatele tău, n-ai cum. Da, știu stau așa. în spatele tău în momentul în care ești la început și ai nevoie de îndrumare profesională. În rest, ulterior, aduc plus valoare. Dacă nu vii la serviciu, e problema ta, adică nu să te sun că de ce n-ai venit. Mai sunăm, dacă avem întâlniri la așa și mai sunăm, nu putem întâmplă, să spunem că suntem așa, totuși avem niște reguli. Dar nu se poate să ai niște reguli. Nu, fără disciplină nu faci nimic. Exact. Eu am observat chestia asta, că și mie îmi place partea artistică și eu sunt artist, recunosc că uneori nu vreau reguli. Regulile sunt enervante, sunt plictisitoare, dar fără ele nu faci performanță, nu există. Măcar să te îndrume, nu neapărat, dar trebuie să ai reguli. Și apropo de tineri, focusul nostru prin 2017, cam așa, 18 chiar, este pentru tineri. Ca dovadă că astăzi facem și cercetare de ce tinerii din rural nu fac parte din strategiile de dezvoltare a comunităților rurale, de ce tinerii nu sunt menționați în documentele
importante pentru comunitatea noastră. Ne-am obișnuit că ei pleacă în străinătate și aduc bani și trimit bani de acolo, dar noi putem să dezvoltăm. Și vin, deja o parte se întorc, dar de ce trebuie să vină să aducă bani de acolo când noi putem să-i producem aici? Exact. Asta este deja ușor trendul ăsta și văd că oricum s-au mai schimbat lucrurile, dar într-adevăr. Și aici fac invitația următoare, luni, la ora 11, la Biblioteca Universității Ștefan cel Mare, avem o lansare de carte unde 3 cadre didactice de la universitate și subsemnatul, 4 de fapt, că suntem toți la universitate, la Facultatea de Istorie, Geografie și Științe Sociale, avem o lansare de carte despre grupurile vulnerabile din județul nostru și nu numai, cu grupurile vulnerabile din România. Și e foarte fain să vezi că de fapt nu doar ONG-ul, privatul, nu doar instituțiile publice care au validat privatul, iată că și academicul, partea academică, validează colaborarea aceasta. Deci trebuie să fim toți pentru comunitate și universitatea o face cu brio. Pentru că noi suntem comunitatea. Pentru că noi suntem comunitatea. Pentru că mie îmi place, știi, natură. Noi suntem natura. Da, noi suntem comunitatea, noi suntem natura, noi nu facem nimic în plus de la noi. Dacă, din contra, ne aducem nouă bunătate, beneficii, dacă comunitatea e funcțională. Și poate că aici să mergem și mai departe, noi suntem Bucovina. Pentru că pe 28 este Ziua Internațională a Bucovinei. Sau Ziua Națională. Unii zic așa, mai unii zic așa. E și internațională, că o parte din Bucovina e internațională. Noi tot timpul zicem, trebuie să spunem despre Bucovina și Ziua Bucovinei peste tot. Păi este. Și pe 28 e Ziua Bucovinei, iar pe 27 este Ziua Asociației Institutul Bucovina. Deci iată ce nu e întâmplător. Pentru că și nume avem Bucovina, pe 27 la Teatrul Matei Vișniec, facem un eveniment de gală să sărbătorim oamenii comunității din Bucovina. Vasile Gafiuc, mulțumesc foarte frumos pentru prezența ta, pentru munca pe care ai depus-o, pentru tot ceea ce ai adus bun în această comunitate. Ești un exemplu sincer pentru cei care fac lucruri asemănătoare sau pentru cei care vor să se implice. Ți-ai, cum să spun eu, ți-ai dus misiunea așa cum trebuie, cu profesionalism și mă bucur că și tu și ceilalți care fac bine în Suceava, da, sunteți vii și știu că și de acum încolo ne putem baza pe tine, că nu te lași. Adică mai cel puțin. Vreau să ne întâlnim și la 40 de ani și la 50 de ani sau cum zice mentorul nostru, maestru Mihai Pânzaru, la 120 de ani. Atunci abia putem să zicem că am lăsat o urmă solidă aici. Am început anul cu el, cu interviu, da, a fost foarte simpatic. Nu. E foarte bine. Maestru e o, cum să spun eu, e o personalitate a Sucevei. Mie-mi place că fără el, cred că Suceava ar fi diferită. Îl văd prezent la teatru, îl văd prezent la toate aceste evenimente de comunitate, de cultură, și mă bucur că un om viu, care nu se lasă. Pot să zic și un secret. Te rog. Nu ne aude maestru, deși el se uită la noi. La anul are 80 de ani. Trebuie să sărbătorim. Nu, neapărat. Deci la început de an chiar. Neapărat. Deci clar că o să ne întâlnim să sărbătorim, pentru că el este unul din mentorii noștri, nu doar al Asociației Institutul Bucovina, al Bucovinei. Și e omul nostru de bază. Și avem planul până la 120, deci încă 40 de ani sunt buchisiți acolo. Avem planuri, vezi? Disciplină, plan, strategie, implicare, obiectiv, toate. Rezultat. Mulțumesc mult, Vasile Gafiuc, și te mai aștept în studioul nostru. Doamnelor și domnilor, faceți lucrurile bine. Vedeți că există exemple de oameni care, dacă le-au făcut bine și au trecut prin efort, succesul apare. Mulțumesc frumos!